Salutare tuturor, eu sunt Alfa și bine v-am regăsit la un nou episod pe canal. De data aceasta, din câte puteți observa, ne jucăm PUBG, în fine, PUBG Lite. Care-i treaba cu jocul ăsta e că e luat de pe browser, este gratuit, exact PUBG-ul normal, doar că băieții de data asta nu mai fac bani pe Steam din cumpărarea jocului sau din iteme, de data aceasta fac bani din Lite Pass-ul acesta, care, nu știu, nu prea mă atrage să-l cumpăr, dar jocul în sine e șmecher, ca PUBG-ul de altfel. Deci, haideți să jucăm un match 2, cine știe, poate facem un winner, chicken dinner. Am jucat aseară două meciuri de solo și le-am câștigat pe ambele. Am jucat și cu băieții mei la squad, am făcut și acolo niște win-uri, deci puii mei, haideți să începem. Vine un cafecior, Superman Punch. Oh, fuck. Și nu știu cum i-am luat fall damage. Casc aici, un nade. Hai să dăm nade-ul acolo la băiat. N-a murit. Ok, am făcut primul kill. Nice. Ce avea băiatul ăsta? N-avea mai nimic. O să luăm backpack level 3. Ok, se trage. Avea el backpack de 3 deja. Ok. Hai să schimbăm să nu mai jucăm așa. Unde sunt băieții ăștia noștri? Să luăm muniția. Încă un nade. Uite-l pe ăla. Haide. Intră aici. Și am un flare gun, doar atât. Hai să mergem după el. Mergem direct pe kill-uri. Asta era AFK, am înțeles. Avea costum, mă. Ok, hai să lupăm clădirea asta și după mergem în templu. Da, avem două kill-uri. În fine, unul a fost AFK. Dar nu mai contează acum. O macetă se acceptă. Backpack de level 1. Nici nu mai uităm la backpack-uri de acum. Bă, vectorul e bun. E bun vectorul. Fuck, de ce am dropat vectorul? Ok, nice. Ok. Și un M416. E unul pe aici, în zonă. Ok, bandaje, frumos. Încă un energy drink și painkiller. Un first aid. Chestiile astea nu avem nevoie deocamdată. Voia să mergem noi să batem băiatul ăsta care tot aleargă pe aici. Încă un backpack level 3. Ok, de glonțele astea n-am nevoie. Ok, nu înțeleg cum n-a fost în stare să mă omoare. First aid, ce mai avem aici? Nade, 556, n-am eu nevoie de 556 oricum. Tommy gun, ok. Hai să-mi dau painkillerele. Și să încărcăm vectorul. Vectorul e încărcat de fapt. Nu știu ce să zic, nu știu ce fac băieții ăștia. Bă, totuși, dar ăla cum nu m-a omorât, frate, că nu înțeleg. Se trage din spate. Nu văd pe nimeni încă. Bă, nu știu, întâi vreau să trec podul ăsta. Uite-l, e feciorul acolo, dar nu bat eu până acolo. Hai să mergem la drop. Băi, și e bine că dacă merg la drop, iau și high ground-ul. Mai suntem 50 în viață, eu am 3 kill-uri. Ok, a venit unul, e pe aici, l-aud. E cu mașina. Bă, dar nu mai moare. Și ăla cu mașina acolo. Ok, l-am omorât pe ăsta.
Se întoarce la cu mașina. Ok, hai să ne punem aici la copac. Ok, încă un kill. Ce avem aici? Avem un 4X, nice. Vestă level 3. Backpack level 3. Cască level 3, o mai punem și pe asta odată. Se trage și aproape. Nu dau seama de unde trage, nu-l văd. Șase killuri, ok. Și avea ce avea băiatul ăsta, 556, AKM, are AKM, dar doar 9. Ok. Hai să ne dăm un first aid. E aproape feciorul. Ok, asta a fost puțin intens. Închide ușa, naibii. Bandaje de aici de jos. Tipii ăștia se omoară între ei. Hai să lupăm și ce pui mei? Ok, iar am tras prost. Două energy drink-uri, nice. Și mai avea și tipul ăsta AKM. Bă, cred că, da, hai schimbăm pe AKM. Schimbăm pe AKM. Vreau 762 plus. Nice. Să ne dăm first aid-ul ăsta. Nu mai am painkillere, nu? Nu. Hai să dăm și energy drink-ul. Energy drink, please. Și hai să lupăm ce avea. Avea painkiller, nice. 762, nu. Încarcă. Și luăm first aid-urile astea de aici. Încă 7 în viață, 6 în afară de mine. Fix pe direcția asta. Uite-l. Trebuie să încarc. Ok, 10 kg. Nu mai am gloanțe, fuck. AKM. Zi-mi te rog că ai 762 ori. Da, nice. Oh my god. Te pup. 4X, energy drink-uri, painkillere. Nu. Ok, am aterizat aici pe acoperiș. Hai să coborăm pe scările astea minunate. Și să intrăm. Na, pe aici nu se intră. Și mai aici. Dar ce avem aici, arme? Uzi. Avem Uzi aici. Nu prea bun loot-ul de la Los Leones până acum. Căscuță de level 2. Fără armură, cu backpack de 1. Clar. Haide, frate. Uite-l. Ok, l-am omorât pe băiat și avea un first aid, bandaje, energy drink. Backpack level 3, te pup. Ok, și să mergem mai departe. Nu mă mai opresc să lutez așa mult. Ce găsesc așa și îmi place ce asta. 762-uri. Bandaje. 762-uri. Pentru mutantul meu. Da, am 122 de glanțe și 20. Deocamdată e bine. Unde-i băiatul? Uite-l. Ok, l-am omorât. Hai să mergem să-i luăm rapid. Nu văd nimic în zona. Niciun băiat. Nu ne dăm la niciun PvP.
Ok, și am intrat în zona nice. Dar ce este acela? Nu-l pălesc, bă, băiat, chiar de ok. I-am dat un hit acolo. Nu înainte de am dat un painkiller totuși. Și bandajele. No. Păi da, bă, cam asta a fost și episodul de astăzi. N-am făcut eu winner chicken dinner, dar primul meci a fost destul de bun. Am ieșit pe locul 5 și în al doilea meci am greșit eu, că m-am expus așa de tare în timp ce îmi dădeam bandajele și painkillerele și nu am fost atent în jurul meu, dar eu zic că au fost niște meciuri decente. Până data viitoare, eu am fost Alpha, vă salut!